președintele a hotărât să se judece recursul. N-am avut, eu și fata n-am avut avocați nici măcar din oficiu, nu ni s-a dat dreptul la cuvânt, ni s-a cerut să răspundem cu da sau nu dacă suntem vinovați și am rămas în pronunțare. S-a amânat pronunțarea de 3 ori, 33 de zile, și exact de ziua mea de naștere, pe 7 noiembrie 2000, am primit iar 25 de ani de închisoare. Și Curtea Supremă de Justiție n-a făcut altceva decât să copieze motivarea de la tribunal. Proba beton, din punctul de vedere al judecătorului de la tribunal și al procurorului împotriva mea, e o pată de sânge găsită pe un buzunar interior la o geacă de piele. Și în expertiza venită, deci e o pată infimă, pur și simplu. Și buzunarul, și chestia asta e extrem de interesant, locul unde s-a găsit pata de sânge. Nu s-a găsit sânge pe materialul original al gecii, pe zecile de cusături, pe absolut nimic, s-a găsit pata de sânge pe buzunarul drept, care fusese aplicat de mine, cusut de mine, tăiat de la o altă geacă și cusut acolo. Și în expertiza medico-legală spune clar, din cauza materialului insuficient, nu s-a putut stabili apartenența la grupă și specie. Deci nici măcar nu se știe dacă sângele aparținea victimei. Nici măcar nu se știe dacă e sânge omenesc. Așa, dar judecătorul de la tribunal și-a motivat acolo în decizie, în sentință, în felul următor. Sângele găsit pe geaca inculpatului moldovean Mihai a fost sângele mortului, dar din cauza spălării nu s-a putut stabili apartenența la grupă și specie. Păi și atunci cum a dedus el că este sângele decedatului? Culmea e altceva. Eu, pe timpul procesului, am cerut la un moment dat o contraexpertiză la geacă, tocmai ca medicina legală să stabilească dacă geaca a fost spălată sau nu, ca să nu există discuții, pentru că auzisem niște zvonuri, că se încearcă tot felul de manevre. Judecătorul atunci mi-a zis, domnul Moldovanu, stați liniștit că nu e probă împotriva dumneavoastră, nu vă acuză cu absolut nimic. Nu are rost o contraexpertiză pentru că durează 3-4 luni de zile și nu are rost să ne întindem mai mult. Ok. Mi-a respins cererea pentru contraexpertiză, dar în momentul în care și-a motivat decizia, a zis că e sângele mortului, dar din cauza spălării nu s-a putut stabili apartenența la grupă și specie. Și același lucru a făcut și Curtea Supremă de Justiție. Pur și simplu a copiat decizia tribunalului. Dar, conform legii, Curtea Supremă de Justiție avea, să zic, 3 variante mari și late, conform Codului de Procedură Penală. Putea să caseze decizia Curții de Apel, să trimită dosarul înapoi la rejudecare la apel, putea să caseze ambele decizii, să trimită dosarul la rejudecare la tribunal, sau pur și simplu putea să caseze decizia Curții de Apel și să rețină dosarul spre rejudecare la Curtea Supremă de Justiție. Se administrau din nou probele, se audiau martorii și instanța în felul ăsta putea să-și formeze propria opinie despre caz. Care probe? Asta este întrebarea. Care probe? Culmea e că toată lumea vorbește de probe, mă refer la judecători, dar nimeni nu indică acele probe. Și dacă îmi permiteți, numai o secundă, e o chestie interesantă. Bine, după ce m-a condamnat Curtea Supremă de Justiție, m-am predat de unul singur, cu toate că aveam 25 de ani de închisoare și nu mai aveam absolut nimic de pierdut. M-am pledat, am zis să am încredere în continuare în justiție, poate, așa am gândit eu atunci, pe 26 ianuarie 2001, că poate voi întâlni iar un judecător care să aibă curajul să facă justiție. Și din momentul, după ce m-am pledat, am început tot felul de demersuri. Între timp am fost audiat de Comisia pentru abuzuri din Camera Deputaților în 2002, oficial la Palatul Parlamentului. În 2005 m-a audiat Comisia pentru Drepturile Omului din Camera Deputaților, iar audierea oficială la Palatul Parlamentului. Tot în 2005 au venit și Comisia pentru Drepturile Omului, reprezentanții ai Comisiei pentru Drepturile Omului din Camera Deputaților și reprezentanții ai Comisiei pentru Abuzuri din Senat la penitenciar și m-au audiat. S-au făcut tot felul de demersuri, s-au cerut să se inițieze recursul în anulare, pe vremea când încă se puteau iniția recursul în anulare de Procurorul General al României. Procurorul de atunci, Tănase Joiță, a zis că nu sunt motive pentru inițierea unui recurs în anulare și CEDO mai târziu a demonstrat că chiar erau motive pentru inițierea unui recurs în anulare și așa au mai trecut încă aproape 10 ani de atunci.
Eu, împreună cu fata, am făcut plângeri împotriva statului român la CEDO, dar separat. Și în 2008, pe 29 aprilie, Curtea Europeană a judecat plângerea fetei. Și aici spune clar: a declarat admisibilă cererea inculpatei în ceea ce privește capătul de cerere întemeiat pe articolul 6, paragraful 1. În ceea ce privește condamnarea reclamantei de către Curtea Supremă de Justiție, fără să fi fost audiată personal și fără administrare directă a probelor. Și CEDO, în motivare, a spus cât se poate declar că Curtea Supremă trebuia, în cel mai rău caz, să caseze decizia Curții de Apel, să rețină dosarul spre judecare, tocmai ca judecătorii să-și formeze propria opinie. Și mai spune la un moment dat: pe de altă parte, CEDO impută instanței de recurs faptul că ar fi făcut apreciere generală că declarațiile de la urmărirea penală a inculpatului moldoveanu Mihai și al inculpatei Spânu Gabriela se coroborează cu alte probe, fără a indica acele probe. Deci toată lumea vorbește de probe, dar nimeni nu spune de... Arată și nu le expune. Nu înțeleg. În urma deciziei CEDO, co-inculpata a făcut cerere de revizuire. Am făcut și eu cerere de revizuire la completul de 9 judecători. Completul de 9 judecători a admis cererea ei de revizuire, a casat decizia din recurs doar pentru ea și a trimis dosarul la rejudecarea recursului doar pentru ea. Lucru absolut imposibil, pentru că recursul a fost făcut de parchet împotriva deciziei Curții de Apel. Ori în cazul ăsta n-ai cum să rejudeci un recurs făcut de parchet împotriva a 3 inculpați, împotriva unei decizii, să le judeci doar pentru unul singur. Și mie mi-a respins cererea de revizuire pe motiv că nu sunt titularul plângerii de la CEDO și în felul ăsta am ajuns la rejudecare, la rejudecarea recursului pentru tovarășa mea de dosar. La primul termen, președinta de instanță de la Curtea Supremă, i-am cerut să nu mă mai citeze pentru că nu am nicio legătură cu cauza, cu dosarul ăsta, cu rejudecarea. Inițial i-a spus grefierei să nu-și noteze acolo, să nu mă mai citeze. A revenit asupra deciziei după ce un coleg de-al ei a șoptit la ureche că nu se poate chestia asta, că e obligată să mă audieze. Și am cerut să-mi explice ce calitate am. Și mi-a zis că de inculpat intimat. Și am zis: doamnă președintă, nu pot să am calitatea de inculpat pentru că eu sunt condamnat definitiv. Și nu pot să am calitatea de intimat pentru că recursul nu se referă la mine. M-a citat la următorul termen, în momentul în care a luat dosarul nostru, cu zâmbetul pe buze, foarte fericit, îmi spune: domnul Moldoveanu, am găsit modalitatea să vă audiem. Zic: ok, care e? Aceea de martor. Pentru că completul de 9 judecători ceruse în mod expres ca toți inculpații să fie audiați. I-am explicat foarte clar, doamnei președinte, că n-are cum să mă audieze în calitate de martori, pentru că după procedura românească eu nu pot avea și calitatea de martor și de inculpat în aceeași cauză și, în al doilea rând, la recurs nu se audiază martorii. Dacă vrei să mă audiezi în calitate de martor, casezi decizia din apel, reții dosarul spre judecare, stabilești ce probe și ce martor vrei să audiezi și discutăm. Nu s-a făcut niciuna din chestiile astea, pur și simplu a audiat-o pe fată, a încercat să ne audieze pe mine și pe co-inculpat în calitate de martor, am refuzat amândoi și au casat decizia Curții de Apel și au dat din nou decizia tribunalului, fără să respecte indicațiile Curții Europene de Justiție. Deci pur și simplu și-au bătut joc de decizia CEDO, fără să le pese absolut deloc ce hotărâse CEDO de fapt. Iar motivarea, au fost 3 judecători și am să le dau numele pentru că așa mi se pare corect. Au fost 3 judecători: Luminița Livia Zglimbea, Mircea Aron și Mădălina Cristina Buta. Cei doi, primii doi, Luminița Livia Zglimbea și Mircea Aron, au fost cei care au casat decizia Curții de Apel și au dat din nou decizia tribunalului, iar Cristina Buta a avut o opinie separată. O opinie separată beton, pur și simplu motivată perfect. În schimb, cei doi și-au bătut iar joc de tot ceea ce înseamnă probe, de ce înseamnă justiție în România. Și am să vă citez numai una dintre motivări.
Așa. Astfel se poate aprecia că dacă sângele găsit pe pantofii sport al lui Fonciuc Georgică și pe bucățile de asfalt aparțin unui individ de grupă cu grupa A sau 0, ca și a victimei, nu este exclus ca inculpatul Fonciuc Georgică să fie participant la uciderea victimei. Asta e motivarea a doi judecători de la Înalta Curte de Casație și Justiție. De aici rezultă că victima a avut grupa de sânge și A și 0, deci a avut două grupe de sânge. Pe pantofii sport nu s-a stabilit clar ce grupă a fost găsită, dar chestia asta nu e interesat. Ba mai mult, procedează la fel exact cum le-a... Așa. Uitați. Curtea, examinând dosarul, constată că declarațiile inculpate, intimate, se coroborează cu alte mijloace de probă din dosar. La fel nu indică care sunt acele mijloace de probă. Și în felul ăsta, noi am rămas exact la pedepsele. Exact de unde am plecat. Ori în cazul ăsta ce se poate face? Practic, dumneavoastră, în ultimii 14 ani, v-ați tot plimbat așa între penitenciar și instanță. Și totuși nu s-a luat nicio decizie. Nu s-a luat nicio decizie, s-au făcut foarte multe reportaje pe marginea cazului meu, s-au cerut puncte de vedere ministrului, s-a cerut punctul de vedere procurorului general al României, au fost invitați la emisiunea tot felul de juriști, procurori, foști judecători. Nimeni n-a avut curajul să vină să se confrunte cu mine și asta cer la ora actuală. Atâta timp cât parchetul susține că are probe beton împotriva mea, de ce nu are curajul ca un reprezentant al parchetului să poartă o discuție cu mine pe marginea dosarului, cu dosarele în față, să stăm de vorbă despre modul în care am fost eu condamnat și judecat. Dacă citiți integral decizia completului celor doi judecători de la Înalta Curte de Casație și Justiție, o să vă dați seama că e cât se poate declara că aici s-a făcut un abuz. Și un abuz care nu putea fi făcut decât dacă cei doi au fost corupți. Corupți de către cine? Ce persoane vă vor răul sau vor să facă acest lucru? Cei care au greșit încearcă să facă tot posibilul ca adevărul să nu iasă la lumină. Și cei doi judecători au considerat că e bine, într-un fel sau altul, să apere onoarea colegilor lor corupți